Fasole. E bună, ne? Și de ce v-a dat fasole să mâncați? Să mâncăm, că e bună. Dar de ce v-a dat astăzi și nu vă dă în fiecare zi? Dacă nu vrea primarul, ce să facem? Și ce zi azi? E 1 decembrie. Și ce faci? Ce ai făcut? Ce sărbătorești de 1 decembrie? Mâncăm fasole. Da, da, pentru ce s-a întâmplat pe 1 decembrie? Ziua României. Dar ce s-a întâmplat? Război, revoluție? Revoluție, ne? Ah. Da, e bine. Mâncăm fasole. E bună? E bună? Da. Dar anul trecut parcă a fost acră. N-am zis eu, aia am zis, Mioara. Da, păi vezi. Și cu ce ocazie a dat ăștia fasolea? Eu acum am venit acasă. Nu, dar e vreo sărbătoare astăzi de dă? E 1 decembrie, Ce se sărbătorește de 1 decembrie la noi în țară? Ziua României. Ziua României? Da. Dar ce s-a întâmplat pe 1 decembrie și în ce an? Nu știu, nu mă întreba Nu? pe mine, că n-am Am zis că zici că se sărbătorește vreo stradă din Oltenița. strada Bulevardul Republicii. A fost aia, de-aia m-am Parcă anul filmat. trecut a fost sacră. Hai A sănătate! fost asta. M-am stricat 2 luni asta pe vice. Dar de ce a dat acum fasole de asta aici? Păi ce să dea? Păi cu ce ocazie? Da, cacai. Ce ocazie? De 1 Hai decembrie. să luăm. Păi și ce e de 1 decembrie? Păi ce e? Ziua României. Păi ce s-a întâmplat pe 1 decembrie? Merge. Ce s-a întâmplat pe 1 decembrie? Păi da! Poftim? Hai chiar intelectual. S-a bătut nemții cu germanii, Da. a picat Helveric.